Bună să vă fie inima, prieteni! Vineri seara, vremea foarte faină la Beiuș, o primăvară spre vară, a fost aproape 30 de grade, ziceau prietenii mei. Eu am fost la o conferință, după masă, după aceea, și mi-am pus șapca asta în cap. E o șapcă. E a treia oară când îmi spar capul într-o săptămână, în același loc. Deci asta am vrut să vă spun. Am dat, în urmă cu o săptămână, am dat cu capul într-o grindă și am făcut așa. După aceea, mergând la niște prieteni mei să le spun unde am dat cu capul, în ce grindă, am mai dat odată cu capul în grinda aia. Și acum, în seara asta, uitând de grinda aceasta, după 4 zile de care n-am vizitat-o, am vizitat-o iarăși pe în jurul orei 17 și mi-am mai spart capul odată. Deci arată foarte rău și mi-am pus șapca asta și un fel de bandaj aici sub ea. Îs la emisiune plin de bucurie. Apropo de asta, citesc o carte acum, după aceea intrăm în toate celelalte noastre, se numesc Cele mai proaste decizii din istoria, lui Stephen Weir, da, cartea asta, da? Și ce citesc despre Hannibal aici? Că în anul 218 înainte de Hristos, Hannibal a părăsit Cartagena ca să meargă și să altoiască romanii, decis să-și crească drum spre Roma cu o armată formată din 50.000 de soldați, 9.000 de cai și animale de povară și 37 de elefanți. În premieră, da? Zice cartea mai departe, Stephen Meyer, zice, elefanții erau cu certitudine o noutate în Europa sudică și i-au spământat pe soldații inamici, deși unele relatări ne spun că erau la fel de înspemântători și pentru caii lui Hannibal. Bun, că se speriau amândouă tabele de cai. Dar acum fază. Deci trebuia să treacă Alpii prin zăpadă. După cum spun istoricii, Hannibal era cunoscut și pentru că nu cerea niciodată altora ceea ce el n-ar fi putut sau nu ar fi vrut să facă. Hannibal era în ariergardă, când, deci în spatele armatei, când înaintarea armatei s-a blocat de tot. Mizând cu disperare de elementul surpriză, pe elementul surpriză și înfuriat de întârziere, Hannibal s-a deplasat către avangardă, mergând în josul muntelui cu un baston în mână, cu care a lovit nămeții pentru a demonstra că dedesubt e teren solid și că oricine ar fi putut trece cu siguranță doar să fie arătat mai multă hotărâre. În alt sunt mai multe avalanșe decât în orice altă parte a lumii. Din cele aproape milion de avalanșe care se produc anual, jumătate au loc în această regiune. Există văi unde și o șoaptă e periculosă. Și în trecut, vrăjitoarele erau arse pe rug pentru provocarea avalanșelor. Și chiar și acum au loc căderi de zăpadă nimicitoare care țin prima pagina presiei internaționale. Nu trebuie mult pentru a declanșa o avalanșă alpină, iar nechipzuința lui Hannibal a fost suficientă, producând o alunecare enormă de zăpadă. Au fost îngropați mulți oameni și animale, iar alții s-au prăbușit în prăpastie încercând să scape. A fost necesare 4 zile pentru ca restul armatei să se dezgrobe de sub troiene și să găsească drumul spre poale muntele. După 15 zile de confruntare cu Alpii, nu mai rămăsese decât jumătate din armata de 50.000 de oameni și doar câțiva elefanți și animale de povară. Toate astea pentru că s-a enervat într-o clipă și a spus, eu vă demonstrez că se poate merge, lovind cu bastonul, făcându-și praf jumătate din armată. Nu de acolo vine expresia a da cu bâta în baltă. Nu. Când ai cu bâta în baltă, te stropești pe tine. Asta e altă treabă. Dar când ai cu bâta în nămeț, omori jumătate din armată. Cam asta se întâmplă la ora actuală cu politicienii lumii. Sunt un fel de Hannibal modern care dă cu bățul, zbang, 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 demonstrându-te că e bine. Bă, dacă vă vaccinați, bine, dacă faceți aia bine, dacă faceți aia bine, și provoacă tot felul de avalanșe pentru noi, soldații simpli acestei planete, care ne confruntăm cu încălzirea globală, care ne confruntăm cu războiul, care ne inflația. Confruntăm cu inflația galopantă, cu foametea, cu nu-și mai care. Ei, mă duc, și după aceea chiar că intrăm în emisiune, mă duc tot săptămâna trecută, mă duc în la casa unei doamne și urc până în podul dânsei după ceva. Și găsesc acest lucru, făcut dintr-o îl arăt mai bine așa, da? Să o vedeți, da? Făcut dintr-o anvelopă de motocicletă, da? De mobră. Bun, aceasta se numește o pincă. Mai trebuie să mai aibă două șireturi aici, în care se trecea. Deci, o pincă de fetiță mică. Deci, până la, să zicem, 4 ani de zile, 5 ani, cam așa ceva. Mă duc cu o pincă asta găsită în pod, pe care nici n-am spălat-o, n-am curățat-o, nu m-am luat-o de acolo și am dus-o doamne. Și am zis, doamnă, asta a cui? Deci eu am purtat-o când am fost fată mică. Aveam toți din sat, zicea ea, opincile astea, făcute de părinții noștri și, zice, le băgam în picioare, cu ciorapi în picioare și cu asta mergeam la școală, și ni le făceau părinții sau le cumpărau de aici, de lângă Beiuș, pe cum mergeam. Și am spus, doamnă, nu vă frământați, zic, bine ar fi să mai cunoască și alții
meșteșugul ăsta, pentru că părerea mea că o să ajungem în curând aici, dacă nu, ne-o ia Dior înainte sau alții, sau Balenciaga, și să dea câte o pereche din asta cu 1500 de euro. Dar vom ajunge la o pinci, ca asta spuneam, la sape de lemn și la o pinci. Asta este suprema sărăcie. Începem de Valma. Deci, Dudu, despre ce vorbim? Foarte multe chestii că s-au adunat. Război, de două săptămâni a fost. Război, mai avem COVID, după aceea mai avem politicienii noștri care dispus să distrugă totul. Câteva chestii amuzante, dar despre ce să vorbim prima dată? Nu știu cu ce să începem. Să începem cu COVID-ul? Că e mai simplu pentru noi. Ne-am plictisit și de COVID, ne-am plictisit și de război. Dar nu, eu nu pot, de exemplu, iar Muguri Sărescu ne spune să bem ceai de tei. Deci trebuie să ne calmăm cu toate subiectele astea. Dar și pe un fundal, să spunem, de început de panică. Aceea nu ne strică ceva mai multă calmitate. Chiar că agitația e caracteristică perioadelor de criză. E de înțeles. Dar eu cred că autoritățile astea trebuie să transmită mai calm, nu? Am înțeles și eu mesajul, mai bem câte un ceai de tei. Pentru că numai ceai de tei o să mai putem bea. Deci asta o să fie, cum să vă spun eu, ceai de tei ieftin. Bun, adică, hai să le explicăm la oameni care e contextul, că poate mulți nu știu. Cu ceai de tei? Cu ceai de tei. Păi bine, eu l-am avut o conferință de presă, nu? Da. Și au zis că ce să ne agităm atât? Nu vă agitați din cauza inflației. Așa? Și au zis, beți ceai de tei. Ceai adică de... asta un fel de calmație. Calmație, da. Asta au zis, calmație, beți ceai de tei. Și la noi acum, de exemplu, mâine, poi mâine florește teiul. Și toată chestia este că nu ne-a mai rămas altceva decât să bem ceai de tei. De ce ți-ai mai putea cumpăra, că nu mai poți să-ți cumperi nimic pe salariu pe care, pe pensia pe care o ai, te duci în pădure unde am și eu un tei foarte mare acolo, vă urcați în teiul meu că vă dau flori din el și vă faceți ceai. Oricum, biserica din Beiuș în fiecare duminică seara, ascultând de Mugurii Sărescu, vă dăm ceai întotdeauna. Adică noi ascultăm de domnul guvernator Mugurii Sărescu și bem ceai de tei. Problema e că am mai ascultat și în 2008 când mi-a spus el și Băsescu să stăm calmi. Și tot a venit problema peste noi. Adică e a doua oară când zic să ne calmăm. Stați puțin să vă spun ceva. El e guvernatorul BNR-ului, dar el mai are un tip foarte colorat, foarte artistic, îl cheamă Valentin Lazia. Nu știu ce e acolo, purtător de cuvânt, oricum e bancher sau economist ceva la BNR. Și ce a spus Valentin Lazia în octombrie anul trecut? Deci în octombrie anul trecut. Hai că să-l citez eu de undeva, da? Zice așa, prețurile nu trebuie să mai scadă, zice Valentin Lazia, nu trebuie să mai scadă, vor crește și nu trebuie să mai scadă niciodată, pentru că zice, numai așa putem noi salva planeta. Planeta, da, noi nu știu cum e. Bă, frate, o să vă explic cum a gândit Valentin Lazia, că atunci n-am stat, încă era motorina 6 lei, da, în octombrie. Asta liniștiți. Dar el zice că prețurile vor crește și nu trebuie să mai scadă. Deci ideea dumneavoastră că veți mai avea vreodată benzină fără 10 lei, deci să vă iasă din cap. Deci trebuie să considerați un 9 lei, un preț glorios și cinstit. Asta trebuie să pricepeți. Ideea este clară. Dacă noi, de exemplu, avem motorina ieftină, petrolul ieftin, noi circulăm din rupem și poluăm planeta. Facem o grămadă de prostii. Așa că acum, fiind prețurile mari, nu mai circulăm. Stăm acasă. Dorința tuturor a fost să ne vadă acasă. Ceaușescu ne spunea, stați în casele voastre și la locurile voastre, da? Nu mai ieșiți afară. Cuvântul de ordine este, stați acasă. Ăștia ne spun acum, a venit COVID-ul, ne spunea mult COVID-atul nostru, cum îl cheamă, Murray Arafat. Eu m-am bucurat că a făcut COVID. Normal, creștinește, n-ar fi trebuit să mă bucur de necazul altuia. Dar m-am bucurat că era boxulit deja cu 3 doze și botoxat. Botoxat, auză. Avea boosterul, mă. Boosterizat. Era boosterizat. Și așa m-am bucurat. El tot timpul a fost cu mască. Toată pandemia asta, plandemia asta, toată porcăria asta. Tot cu ochelarea buriță a fost. Tot cu ochelarea buriță a fost și... faza a fost că a făcut și el COVID. În loc să plâng cu cei care plâng, era amărât să vedea pe fața lui. Deci numai Rafila îi mai provoacă stări din astea ciudățele. Și bă, și eu m-am bucurat.
Dar să vedeți ce m-am bucurat săptămâna asta, când am auzit la începutul săptămânii cum a făcut Bill Gates, marele meu prieten. Fondatorul Microsoft Bill Gates a fost testat pozitiv pentru COVID-19. Am fost testat pozitiv pentru COVID, mă confrunt cu simptome ușoare și urmez sfatul experților, izolându-mă până când voi fi din nou sănătos, a declarat Bill Gates pe Twitter. Marele meu prieten Bill Gates a făcut COVID-ul. Și atunci pun întrebarea asta simplă. El era boosterizat și el, da, avea 3 doze și era boosterizat. Doze de, ale bune, nu cea mai bună bei. Fratele meu șomâlcău, sau cum să șomâldău Bill Gates, bătrân șomâldău Bill Gates. Șomâldoacă ești, croaca! Fă-i judeca ordine! Care spuse felul următor, nimeni nu scapă de COVID. Când COVID-ul te-a luat, mori. De singura șansa voastră sunt izoletele, îngropatul în betoane, cu Iohannis îl trâmbița continuu. Cel mai toxic președinte pe care l-am avut în România, dinainte lui Ceaușescu, nici Gheorghe Gheorghiu Dej. Dar nu este cazul să încercăm să aruncăm vina asupra guvernului sau asupra parlamentului sau asupra clasei politice. Vinovat este Putin. Deci, asta a fost adevărată pandemie. Faptul că l-am avut pe Iohannis. Iohannis, da, pentru noi, pentru români. Deci Gheorghe Gheorghiu Dej și Ceaușescu, Iliescu și cu Constantinescu și cu Băsescu, toți împreună, nu au reușit să provoace României atâta necaz cât au reușit să provoace neamțul Werner Iohannis. Puține cuvinte, recunosc. Deci în puține cuvinte. El nu s-a străduit foarte tare. Nici nu a explicat. Numai așa, din cuvinte dure. El zicea PSD. Eu, guvernul, celelalte autorități, ne luptăm cu PSD-ul. PSD. PSD, UDMR, o zis așa, nu facem cu UDMR niciodată, nici cu PSD. Bun. Și pur și simplu Bill Gates reușește performanța asta ca să facă și el COVID. Acum pun o întrebare, când a făcut domnul Raed Arafat? Și apoi vă povestesc ceva de asta. Când a făcut Raed Arafat COVID, a venit Izoleta după el să-l bajocorească cum a bajocorit mie surori și frați din biserică? A venit Izoleta? Nu. A mers pe picioarele lui, da. A stat acasă, nici nu știu dacă a stat în izolare, nu mă interesează, în sfârșit. Frații noștri au fost înmormântați fără familie. Eu am fost păstor care am înmormântat oameni fără familie. M-am dus cu lângă oameni îmbrăcați în alb, care nu știau ce erau în saci ăia, s-au turnat beton peste ei, am văzut lucruri îngrozitoare. Familia nu a avut voie să participe decât peste gardul cimitirului. Asta s-a întâmplat acum. Și nenorocitul de Bill Gates vine și spune: spaima spaimelor, anticristul anticristul, unul dintre mari anticriști, vreau că anticrist e altul, vine și spune în felul următor, cum că e o simplă răceală? Păi asta ne spui tu nou, după ce ne-ai obligat să cumpărăm sute de milioane, ne-ai îndatorat țara pe vecie, asta ne spui tu trăznit bătrân, că e o simplă gripă sezonieră, ceva de care nu trebuie să ne fie groază, că adevărata pandemie va veni din toamnă, amenințându-ne tu, proroc fals. Dar nu mai fi hater, că nu el ne-a obligat. Totul am făcut cu mâna, mă rog, cu mâna noastră, cu mâna noastră, cu politicienii noștri. Ei au cumpărat. Lucă cu România prin autoritățile, ei a cumpărat. Nu Bill Gates nu le-a băgat pe gât. Nici măcar OMS-ul nu le-a băgat pe gât. Deci, ceea ce mi se pare o chestie extraordinară... Dar n-ai închis paranteza. N-am închis paranteza cu... Când i-a băgat în casă cu pandemia, când i-a băgat în casă cu... Păi s-au plimbat liberi. Păi el a stat în casă, cum am închis în casă. Vreau să spun că nimic din ce s-au aplicat nouă nu se aplică lor. Bun. Acum, eu ce pot să înțeleg? Că vorbim și vrem să luăm subiectul ăsta cu pandemie, să lăsăm la o parte. Ce pot eu pricepe, de exemplu, acum, când nu mai ai voie, nu trebuie să mai porți mască? Când au venit aproape 1 milion de ucrainieni și care au tranzitat prin România, pe care nu i-a întrebat nimeni de certificat verde, de mască, de vaccin, nu i-a întrebat nimeni. Din toată s-a oprit totul ca la o bătaie de palmă. Bun, nu am mai avut probleme cu asta. Dacă ni s-a spus din toată că măștile nu mai sunt bune, dar până acum avem și stocuri, că nu exista român de bine să nu facă într-un apartament mii de măști pe care să le vândă la suprapreț. Ideea pe care o am acum, cum adică vii tu să-mi spui tu mie că doza a patra de vaccin, doza a patra, care se pregătește acum, că pentru că mai avem 100 de milioane doze, nu mai știu cât mai avem, doza a patra trebuie făcută de vaccin, dacă ai celelalte 3 doze, numai cu acordul medicului de familie. Păi, dar nu mi-ai grădit tu libertatea, mă, mie!
Păi dacă eu vreau să mă ultra-busterizez, poftim, pentru că sunt o grămadă de useriști care vor să se vaccineze cu doza a patra. Cum adică să-i pui să meargă pe la doctorul de familie? Păi ori suntem mafioți, ori nu mai suntem, domnule. N-avem libertatea asta? N-ați venit și a spus tot voi, de exemplu, că există pentru bătrânii care vor să se omoare sau pentru alții care vor să se eutanasieze. Nu ne-a spus nouă că e dreptul lor de a alege. Păi dacă omul vrea să facă COVID, nu-i tot dreptul lui de a alege până la urmă. Iar m-am enervat, iar m-a crescut tensiunea. Iar am băut boabe de tensiune zilele acestea. Mai bem câte un ceai de tei. Nu știu, poate are legătură cu știrea asta. The FDA has announced new strict limits on the usage of the Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. The updated guidelines come over the risk of a rare and dangerous clotting condition called TTS after receiving this vaccine. Deci, în sfârșit, au început să recunoască și ei că poți muri de la vaccin și că acele cheaguri de sânge nu se formează. Dar au murit o grămadă. Bun, și dacă vaccinul nu protejat pe nimeni, nici pe aerospațialul ăsta de Bill Gates, satana satanilor. Deci omul ăsta, dacă vaccinul ăsta nu l-a protejat, cum adică postul, de exemplu, acum ce am citit, că în Shanghai, nu le mai dă nici mâncare. Până acum i-au lăsat să se ducă firmele de curierat pe la ei, pe la apartamente, că fiind închiși acolo, venea la suna, poftim suna, dă și mie un crispy. Și venea și băga crispy pe sub ușă. Acum nu mai dă voie nici la firmele de curierat. Să moară, mă. Doar 39 de milioane de oameni acolo. Deci n-au decât să moară cum trebuie să murim și noi românii, pentru că suntem niște proști. Pentru că atunci când o trebuie să fie niște marșuri, pentru că eu v-am spus data trecută, oamenii ăștia nu se tem decât de opinia populară, decât de oameni care ies în stradă. Când era câte un marș, ieșeau 7 oameni, 15, 20 pe piață, țipau. Ăștia la alții, de exemplu, erau hăituiți pe internet de presă, de tot restul oamenilor. Erau 10 care erau și spuneau altceva și toată lumea spunea că au făcut, cum se numește asta, teoria conspirației. Și acum ne dăm seama că de fapt, toată teoria conspirației lor, de a mus un an și de a mus două, se dovedește a fi perfect adevărată. Păi ce să mai credem noi? Ce pot să cred eu, de exemplu, care am ascultat Radio România Actualități până aseară? Eu ascultam Radio România Actualități, nu l-am ascultat cei drept în perioada de la război. Așa s-a întâmplat că n-am avut vreme de ei. Deci eu n-am ascultat Radio România Actualități de 2 luni de zile, de 3 luni de zile, până aseară. Nu mi-a venit să cred. Tot ce spunea Ceaușescu la radio, ăsta era un singur post de radio, aveam atunci și la cultural. Bun. Tot ce spunea Ceaușescu pe radio atunci, exact știrile acestea le-am auzit. Primul nostru ministru Ciucă s-a dus în județul Alba și a avut timp și să viziteze firma de pui și a avut timp și să viziteze pe nu știu ce prea fericit de acolo și a avut timp și să... E primul nostru ministru. Mi s-a părut că văd... În viața mea vă spun, Dumnezeu nu mă va lăsa vreodată să mai ascult eu Radio România Actualități. Aseară, această dragoste a murit subit într-un divorț, direct. Gata, Radio România Actualități, s-a terminat. Păi văd eu știre de, asta a ajuns presa astăzi de televiziune, zice înfermător, delir putinist. Pentru unul care a spus un rus, o zis că există un rus, un general rus, o zis că există în Ucraina, laboratoare biologice. Atât o zis. Și a zis delir putinist a unui general rus. Oamenii lui Putin continuă delirul la adresa Occidentului. De această dată, conspirațiile putiniste se îndreaptă împotriva vaccinurilor anti-COVID. Un oficial de la Kremlin susține că producătorii serurilor Pfizer și Moderna ar fi implicați în activități biologice militare ale Statelor Unite în Ucraina. Și am ascultat să vă delirul. Am vrut să văd. Păi așa numești o știre? Așa dai tu drumul la o știre? Că e delir putinist? Bă, fraților, oamenii care ne vedeți, oameni cu cap, să nu vă mai prind că vă mai uitați la televizor. Sortați-vă știrile, verificați-o de 10 ori fiecare știre, mergeți într-o grămadă de surse, încercați surse alternative, pentru că, ascultați-mă, e o nebunie tot ce se întâmplă. Absolut tot ce se întâmplă.
Trăim într-o lume nebună. Adică să le spui bărbaților că trebuie să le acorzi dreptul de avort? Adică dreptul de avort și să pui în toaletele, băieților, să pui automate cu OB-uri, cu tampone? Păi dacă-s băieți, n-au nevoie de tampone. Dacă-s băieți, n-au nevoie de OB-uri. Am avut, de exemplu, citit că alți nebuni, un judecător nebun, luat complet cu grefier și cu toată lumea, din Marea Britanie, a spus că, de exemplu, dacă mai faci pe un om chel, riști ca să fii luat pentru hărțuire sexuală. Și acum și-o luat-o pe coajă niște tipi care l-au făcut pe unul chelios. Este surprinzătoare a unui tribunal din Marea Britanie. Magistrații au decis că termenul chel la locul de muncă este considerat discriminatoriu și poate fi interpretat ca hărțuire. Procesul a fost câștigat de un angajat care a dat în judecată compania la care a lucrat. Hărțuirea la care se face referire a avut loc în timpul unui conflict între cei doi, iar electricianul a fost numit chelios. Tribunalul britanic i-a dat dreptate electricianului, iar argumentul instanței a fost că este discriminare, deoarece bărbații își pierd părul mult mai des decât femeile. Judecătorul a comparat numirea bărbaților chelioși la locul de muncă cu observarea dimensiunii sânilor unei femei. Instanța a concluzionat că insulta folosită a încălcat demnitatea reclamantului și că a fost creat un mediu de lucru intimidant, ostil, degradant, ofensator sau umilitor pentru angajat. Și atunci aveți Pip grijă. Chelios ce ești. Aveți grijă. Până acum, de exemplu, pe vremea lui Elisei, când o râs niște copii de el că era chelios, pleșuvule, eu am mâncat urși. Acum te paște pușcăria. Deci, de la Vechiul Testament la Noul Testament, doar un pas, ia că s-a închis cerbul. Ești un dobitoc și un prost. Că după ce că ești și prost, mai ești și urât și chelios. Hai pa, la revedere! Întrebare de la o doamnă. Credeți că Vladimir Zelenski va fi anticristul? Stimată doamnă, nu știu dacă a făcut COVID el, dar cert este că deja valorează ceva băiatul ăsta. Păi, adică să dea America 40 de miliarde de dolari numai dintr-un șut și să mai dea și încă vreo 10 miliarde de dolari așa pe tot felul de programe și să ne oblige pe noi Ursula ca noi să dăm 15 miliarde de dolari acum zilele acestea și noi românii să ne împrumutăm pentru ucrainieni, eu consider că într-adevăr e grozav. Am văzut, știi că vorbeam că vor să dea 30 de miliarde de dolari americanii Ucrainei. Nu, 40 de miliarde. Acum e 40 de miliarde și senatorul Rand Paul, care e conservator și se luptă pentru republicani. Nu se luptă pentru. Nu, vreau să spun eu. Se luptă pentru poporul lui. Dar mă enervai și să-i slab. Se luptă pentru poporul lui. Involuntar. El spune că de fapt nu e vorba despre 40 de miliarde de dolari. And no matter how sympathetic the cause, my oath of office is to the national security of the United States of America. We cannot save Ukraine by dooming the US economy. In March, inflation hit a 40-year high. Gasoline alone is up 48%. And energy prices are up 32% over the last year. Food prices have increased by nearly 9%. Used vehicle prices are up 35% for the year, and new vehicle prices have increased 12% or more. Yes, inflation doesn't just come out of nowhere. It comes from deficit spending. The United States spent nearly $5 trillion on COVID-19 bailouts, leading to one of the highest and most sustained levels of inflation in U.S. history. Americans are feeling the pain. And Congress seems intent only on adding to that pain by shoveling more money out the door as fast as they can. This bill under consideration would spend $40 billion. This is the second spending bill for Ukraine in 2 months. And this bill is 3 times larger than the first. Our military aid to Ukraine is nothing new, though. Since 2014, the United States has provided more than $6 billion in security assistance to Ukraine. In addition, to the $14 billion Congress authorized just a month ago. If this bill passes, the U.S. will have authorized roughly $60 billion in total spending for Ukraine. For those who say this is not enough, for those of you in this chamber who say that our military spending is never enough, let's put $60 billion into perspective. According to Elias Youssef, a security assistant at the Stimson Center, Kiev would become the largest yearly recipient of U.S. military aid of the past 2 decades. Except for the top 5 countries, $60 billion is more than every other country in the world spends on their entire military expenditures. If this gift to Ukraine passes,
our total aid to Ukraine will almost equal the entire military budget of Russia. And it's not as if we have that money lying around. We will have to borrow that money from China to send it to Ukraine. The cost of this package we are voting on today is more than the U.S. spent during the first year of the U.S. conflict in Afghanistan. Mi se pare corect. Iar noi românii ne putem împrumuta pentru ei cu 15 miliarde de dolari. Să le dăm. Bun, dar întrebarea e, de ce s-au întors cei trei soldați, nu știu dacă britanii sau americanii, o să vă pun clipulețul pe ecran, de ce s-au întors din Ucraina după câteva săptămâni și au spus că nu vă nicăieri tehnica militară de la americani. Totuși, voluntarii străini veniți să lupte pentru Ucraina se plâng că armamentul trimis de occidentali nu prea e de găsit pe front. Doi americani și un canadian care au luptat lângă Kiev și în regiunea Harkov spun că unitatea ucrainană pe care o însoțesc este prost echipată. Specifically NATO munitions in terms of anti-tank weapons as well as artillery tanks or even like MRAP type vehicles, anything like that, it's nowhere in the front. Unde e, dacă în Afganistan, că nici acolo nu au găsit-o. Ori dat sute de miliarde de dolari și nu mai găsit tehnica militară, înțelege, nu mai găsit-o. Că nu erau, acolo se spală banii, acolo se duce tot la Pfizer în armata lor, că doar și în armată există Pfizer. Deci nu se pune problema aceasta. Deci, Vladimir Zelensky, Volodymyr... Uite știre. Hot News, da? Cum trag forțele teritoriale ucrainene cu un tun antiaerian din anii 50, sudat pe un camion și cu o mitralieră de pe vremea armatei imperiale ruse. Da? Deci știre. Dar unde, atunci, unde sunt cele... Bine, încă nu au ajuns cele 40 de miliarde de dolari, dar Europa au dat bani, America au dat bani. Unde e tehnica? Uite ce zice știrea... Mă, evreul de Volodymyr Zelensky, și să ajung la știrea ta până atunci, evreul de Volodymyr Zelensky face o semnătură pe minge de baseball care este vândută săptămâna trecută cu 50.000 de dolari în Boston. Păi dacă o semnătură de-a lui valorează 50.000 de dolari? Păi eu numai la evri, ca la concursul de cultură generală am semnat 600 de ăsta și nu s-a făcut nimic. Bă, evreu, nu înțelegeți, ăsta scoate bani din orice, mă. Dar și jacheta aia verdea lui, eu scos-o la licitație. Cea mai mare, deci numai cu COVID-ul mai există un bluff ca și cu chestia asta. Apropo de tehnica militară dispărută în Ucraina, uite, SUA, da, Digi24, SUA au livrat deja Ucrainei o treime din rezervele lor de sisteme Javelin și un sfert din rachetele Stinger de care dispune armata americană. Uite ce zice, stocurile de rachete ale SUA se epuizează, vor putea oare americanii să provizioneze în continuare Ucraina? Slavă Ucrainii. Ideea este foarte clară. Ideea că trăim într-o nebunie clară, lungă, dureroasă și nu vă pot spune, adică nu știu dacă dar cred că ne-am spus data trecută, adică tu ca ministru, tu ca și ambasador, îl faci pe amețitul ăsta, nu că n-ar semăna. Pe ăsta a nemților îl faci Leberbuș, te-a fumat, cărnați în cinsma. Păi dar tu ca ambasador a Ucrainei în Germania, îți faci cancelarul Germaniei că zici că e Leberbuș. Deci în cins, Leberbuș. N-are rost, ia. Uite aici, Ucraina i-a cerut Republicii Moldova să-i dea cele 6 avioane MiG-29. Asta e veche, tata. Chiar dacă sunt neutilizabile. 2 săptămâni, da, așa au zis. Păi da, 2 săptămâni n-am mai avut. Vechi, dar vechi, o zis. Chiar dacă sunt neutilizabile. Nu contează, că vor să ne le ceară și pe noastră. Poate fi vechi, dar funcționale. Nu, zice, chiar dacă sunt neutilizabile. Mă, nu contează. Eu spun un lucru. Oricând se pot vinde mai departe. Numai la ferve dacă le duci. Tu știi de exemplu ce circuit iau o grămadă. Nu e așa. Eu zic că trebuie să le dăm. Da, cea mai tare știre din Ucraina mi se pare că este faptul că inclusiv ei, într-un comunicat oficial, au recunoscut că fantoma din Kiev nu există și să potolească ucrainenii cu propaganda pro-ucraineană că nu există fantoma din Kiev. Este un bazm urban. Tată, eu v-am spus despre Agarici. Am vorbit cu Dudu despre Agarici. Agarici a fost cel care a salvat Constanța. S-a ridicat cu un avion amețit de jos, după care Agarici, acest comandor român, bineînțeles că tot a fost o poveste umflată, acest Agarici, a reușit performanța, că de aceea zice că de unul care spune prostii că e Agarici. Ce-i prost, că-i nerod. Că-i nerod. Și au reușit și toate navele rusești, când l-au văzut pe Agarici, cum dobora, deci numai stânga și niciodată mai apuce așa pe când prinzi un joc din ăla, că totul să ia foc și nu-și mai care.
A Gărici a reușit performanța respectivă, s-a întors victorios acasă, distrugând întreaga flotilă rusească și care a zis, domnule, dacă numai un agarici poate să facă, ce se întâmplă când aia face cu un popor de agarici? Motiv pentru care ne-au luat tot uraniu din țară, tot aurul, ne-au luat femeile, ne-au luat așa rușii, bătându-și joc de noi și secătuindu-ne țara. Deci dezastrul pe care l-au făcut rușii furându-ne țara, nu mai reușit să-l facă decât PSD-ul, PNL-ul și Iohannis acum. Deci comparabil, mă refer la tot ce este. Am nu știu dacă mai avem știri cu Germania și cu asta, pentru că vreau ca să vă spun câteva lucruri cu privire la ce ne paște pe noi pe român. Da, stai că n-am terminat cu agarici. Mai zic eu o știre scurtă despre un alt agarici. Mai țineți minte acum câteva săptămâni când vorbea New Oli, sniperul. Da, care omorea pe ei, pușcă de 4 dată. A mers 2 săptămâni în Ucraina și s-a întors de acolo, amărât. Da. Și a dat un interviu oficial în care el spune că nu a avut ce face pe acolo, că nu a avut cu cine. Uite ce zice el. În cele din urmă, el însuși a spus că a tras doar 2 gloanțe cât a fost pe frontul din Ucraina, în fereste pentru a speria oamenii, și că nu a intrat niciodată în raza de trage a inamicului. Asta contrazice presa ucraineană, care a scris la un moment dat că Oli a făcut 11 victime. În ghilimele, este un război al mașinilor, în care soldații ucraineni extrem de curajoși suferă pierderi foarte mari din cauza bombardamentelor, dar pierd multe oportunități de a slăbi inamicul pentru că le lipsesc cunoștințele tehnice militare, rezumă el. Dacă ucrainenii ar fi avut procedurile pe care le aveam în Afganistan pentru a comunica cu artileria, am fi putut provoca un măcel, crede el, întorcându-se acasă, supărat că nu știu armata ucraineană să se folosească el la maxim și l-a pus care arme și să sape șanțuri și tranșee. Cea mai tare sniper. Și-o tras cu glonții în perestre. Peste câțiva ani, Dudu, deci nu peste câțiva ani, peste un an de zile, 2 ani de zile, când noi vom bea numai ceai de tei în țară și ne vom omorâ pe aici unii pe alții de foame, când va fi făina băgată în aur, adică un kilogram de aur, un kilogram de făină, abia atunci o să ne dăm seama ce țeapă a fost toată chestia asta. Deși COVID-ul... Păi bă, domnul, eu vreau să mă întorc la Iohannis. Mai e ceva că nu mai rezist. Hai, să fac hatărul ăsta. Hai că știu că nu mai poți. Deci, acest om, dacă îl putem numi așa... Deci, să vă explic care e situația. Noi filmăm încât suntem astăzi în 13, nu? Încât 13 mai. Da. Ieri și alaltă ieri au avut loc un forum puternic la care și Bill Gates a fost, care s-au hotărât ce va fi cu lumea asta înainte, în față. Deci ce vor ei să facă? Ei vor ca să facă un guvern planetar. Asta este ideea care să... Da, bă, tati, ești conspiraționist dacă spui asta. The health and economic challenges related to the pandemic, as well as the other urgent global critical issues, will remain unmanageable unless leaders execute solutions together, as you mentioned, Prime Minister, in your speech. And no more than ever, the world needs to come together and collaboratively deliver global responses. Ideea este foarte clară, cum că, de exemplu, vrea să dea OMS-ul, deci OMS-ul vrea să-i dea puteri de pline. Și o să vă spun tot procedeul care ne se întâmplă. Noi v-am povestit vouă un lucru în urmă cu câteva luni de zile sau poate un an de zile. Că această venire la puterea PSD-ului, că eu am și eu oameni băgați în PSD, prieteni în PNL, și am întrebat cum se poate face contra naturii ca să înțelegeți politica românească și ce ne așteaptă în curând. Asta a spus-o domnul Iohannis ieri. Ce ne așteaptă pe noi? Toate guvernele lumii trebuie să schimbe constituțiile naționale. Constituțiile naționale au ca principiu valoarea individului în fața societății, drepturile omului, a omului, în primul rând. După aceea sunt niște chestii pe care trebuie să le înțelegem. Suveranitatea națională, a frontierelor și o grămadă de chestii. Bun, Constituția noastră la ora actuală nu permite, deși, de exemplu, suntem, cred că, singurul popor din Europa care ne vindem pământul agricol, deci să înțelegeți, la străini în prostie. Nici o altă țară nu face treaba asta, nu-ți vinde pământul agricol, nu vinde pâinea noastră, numai noi am vândut-o. Terenul nostru agricol este la italieni, nu mai discut despre asta, mă mai enervez. Mai bem câte un ceai de tei? Ideea este că o Constituție nu se poate schimba decât cu o majoritate largă parlamentară. Și atunci, ce s-a întâmplat? Au primit ordine la Bruxelles. Asta mi-a spus
ăștia noștri, cum se numesc, politicienii, prietenii noștri creștini, au primit ordine de la Bruxelles să scoată USR-ul afară la guvernare. De ce o trebuie să-i scoată pe ciumpălăi ăștia afară la guvernare? Pentru că măsurile ca ei să fie în opoziție. Dar ei nu vor face opoziție pentru că toate legile care se vor da lor le place, le convine ideea. Și nu vor mai face opoziție. Deci ciumpălăi trebuiau dați la o parte și atunci trebuia să se unească PSD-ul cu PNL-ul. Asta trebuia să se întâmple. Ca să poată avea două treimi, ca atâta sunt la ora actuală împreună cu UDMR-ul, care nu vor decât o mică autonomie. UDMR, cum zice Klaus Werner. Un pic e Donbass în România. Da? Nu vor altceva decât puțin autonomie mai mare decât o acum. Dacă te duci undeva în Harghita, Covana, în zona aceea, dacă nu știi ungurește, ești un om mort. Ideea este că vor, de exemplu, să aibă și ei, și atunci vor pune și ei. Ungurii întotdeauna au pus umărul la căruța... Distrugerea. Deși noi avem mulți prieteni maghiari, vă iubim, da. Dar nu puteți zice că UDMR-ul e pro-România. Niciodată. A fost un fel de fete din astea în parcare care și-a urmărit propriul interes și s-a dus cu oricare tirist a venit în față. Deci asta a fost UDMR-ul. Bun, plătit cu bani și din România, plătit cu fonduri generoase și din Ungaria, nu a făcut altceva decât să atâțe spiritele, mai ales de exemplu că cum e Bogdan Iosifaru din regiunea bucureșteană, ilfovițeană și zona aceea de tampon care se numește Buftea, este foarte anti-maghiar așa pe undeva, mai anti-maghiar decât noi. El se da, deci noi avem moși, bătrâni omorâți de Ungur. Nu am avut treabă cu asta. Bun, și ne ducem înapoi la PSD și PNL. Deci avem aceasta asta și numai l-auzim pe Ciuleacu săptămâna trecută. Când eu v-am spus treaba asta că vor să schimbe Constituția, cu eu câțiva m-ați înjurat de mamă și o să că nu e adevărat. Nu, hai să vă povestesc ceva. Ciuleacu a zis săptămâna trecută, zice, trebuie să umblăm puțin până la Constituție. Ciuleacu. Existente, cum există această coaliție cu o asemenea majoritate în Parlament, îți propui și lucruri mai... îndrăznețe și mai mărețe. Sunt multe. Știți foarte bine că a mai existat odată o încercare de modificare a Constituției. Presupun că trebuie pornit de la acele dezbateri, nu trebuie nimic, nu ceva anume. Dar societatea se modernizează, provocările sunt, după cum vedem, cu totul altele. Cred că nimeni nu se mai aștepta în Europa să avem de-a face cu un război. Și atunci trebuie să privite toate unghiurile. Și sunt ferm convins că vor fi mai multe opinii și atributele președintelui ar trebui modificate. Eu nu consider că trebuie modificate atribute de la președinte. Dar trebuie modificate. Spuneați că avem un război și că sunt o schimbare care mai multe, de exemplu, ce ar face mai util. Sunt ferm convins că nici eu, nici dumneavoastră nu modificăm Constituția astăzi. Este un demers care trebuie pornit. Eu astăzi am făcut un anunț că ar fi cazul să pornim acest demers, ținând cont și de majoritatea pe care o avem. Iese Werner Iohannis ieri și zice că trebuie să schimbăm Constituția. Cred că după atâția ani este nevoie de o îmbunătățire a Constituției, o modernizare a Constituției. Însă nu îmi doresc să cădeți în capcana discuțiilor de dragul discuțiilor. Este o temă foarte importantă, foarte sensibilă, dar în același timp extrem de atractivă pentru tot felul de scenarii și pentru tot felul de interpretări. Sunt câteva lucruri care trebuie schimbate. Asta înseamnă că vom da voie organismelor, cum e OMS-ul, cum e economic, Forumul Economic Mondial. Vor fi niște guverne intercontinentale care vor guverna lucrurile acestea. Cum ar fi, de exemplu, OMS-ul? Atunci, puterea OMS-ului de decizie, că tot au zis în pandemie, că nu e bine ca să fie lăsat pe seama fiecărui stat. Voi vă vaccinați, voi nu. Voi cu pașaport, voi fără pașaport. De ce? Că Constituția noastră. Nu. Le amendăm pe toate și ce spune OMS-ul e valabil. Deci nu vă vine să credeți ce puteri are OMS-ul la ora actuală. I s-au dat două lucruri numai zilele acestea. Una dintre ele, să decreteze epidemie de obezitate. Deci organizația, să înțelegem bine, Organizația Mondială a Sănătății a decretat epidemie de obezitate. Păi stai mă că obezitatea nu se ia, mă.
Adică dacă eu stau între doi obezi, când mă duc, nu-s morbid și eu dintre ei. Cum adică să decretez o epidemie de obezitate pentru că mănânci până când pici jos de pe scaunele de la McDonald's, care până la urmă sunt tot ale Pfizer-ului, care îți dă medicamente după aceea ca să poți să slăbești, să stai din stomac și să faci o grămadă tot la asta. Apropo de lucrurile astea, și fac o paranteză acum simplă. Eu mă duc la doctor. Și fii atent ce pățesc săptămâna asta. Mă duc la un doctor. Un doctor. Și vine și îmi spune, eu am avut probleme cu hipertensiunea. Am vorbit cu domnul Călim Mărginean, am fugit de fostul meu medic curant, am făcut niște chestii, că numai românul le face. El se tratează singur. M-am dus în farmacie și am zis, aia, bun. Era să mor săptămâna aceasta de hipertensiune. Și mă duc la un doctor. Vorbesc cu el, barbă în barbă, și zice către mine, nu. Tu trebuie ca să iei medicamentele astea. Primul lucru pe care l-am făcut, mai ales că era un necunoscut, și am spus, domnul doctor, pot eu să văd, de exemplu, cine vă sponsorizează pe dumneavoastră, pe lângă salariul pe care l-aveți? Să uită la mine. Cum adică? Păi bine, domnul doctor, îți vă spun o chestie. Eu zic, știu că era un site unde puteai să vezi, de exemplu, trusturile de medicină. Și opus Iosefina Pascal, la începutul pandemiei, toți doctorii liste cu ei cum vor primi de la Pfizer și de la Moderna bonusuri. Înainte de vaccinare, cu luni întregi. Bun. Vă pun întrebarea aceasta. Dacă eu, de exemplu, ca jucător de fotbal, trebuie să port Pepsi pe piept, pentru că ei mă sponsorizează și trebuie să arăt cine mă sponsorizează și nu am voie, de exemplu, numai la Rapid mai pune Tarsin puțin pe o mânecă al lui Corneliu Lucescu, că nu el e sponsor, el nu mai duce Corneliu în stânga și în dreapta autocarele lui, dar nu e sponsor principal. Uh-huh. De-abia au reușit pe o mânecă să se pună Tarsinoce. Dar aici, nu știu pe cine, Unibetul, habar n-am, dau un exemplu, da? Bun. Păi da, tu trebuie să spui pe ăsta. De ce, de exemplu, nu s-ar pune și pe halatele doctorilor? Eu sunt sponsorizat de Pfizer, eu sunt sponsorizat de nume care. Că atunci când te duci la el, să știi cu cine ai de face. Că tu nu mai ai încredere în doctor la ora actuală, că nu știi dacă cumva îți dă un medicament bun sau îți dă unul care e obligat să-l dea firma care sponsorizează pe el, care îl duce în concediu, pe el și pe nevastă sa, care le plătește stațiunea, care le dă bonusuri, care le dă echipament, care le utilizează dispensarele și le fac o grămadă. Bă, fraților, mai avem noi încredere din punctul de vedere? Bun, mă întorc la Ciulacu. Mă, și la Werner Iohannis. Eu, Werner Iohannis, zic că trebuie să umblăm la Constituție. Fii atent ce spune Iohannis. Că zice că trebuie să avem referendum, că Iohannis știe că nu putem și referendumul trebuie aranjat. Nu știu că din exprimare nu e obligatoriu. Ce? Zice, se poate cere referendum. Se poate, dar nu vor. Se poate, dar nu sunt obligați. În mod normal, în lege trebuie să zică, este, iar România, mă rog, autoritățile sunt obligate să organizeze referendum. Nu zice, se poate cere, se poate. Se păi poate bun, el în primul rând nu avea voie să schimbe Constituția dacă nu are primată să meargă să vorbească cu toți oamenii din România, să-și dea cu părerea. Există proiecte. Și atunci societățile civile, ONG-urile, nu numai care sunt, firmele, oamenii, își dau cu părerea și spun, articolul ăla nu-i bun, ăsta nu-i bun, ăsta e bun, ăsta e bun. Mergem mai departe. După aceea să ajunge cu el la referendum, tot poporul să zică, schimbăm lucrurile astea sau nu le schimbăm, și pe aceea Parlamentul ratifică. Ce a zis poporul? Așa ar fi normal. E, nu-i mai normal. Vine și spune acum, de exemplu, că să vedem ce facem. Dar referendum nu se poate face când e stare de război. Stare de necesitate, stare de alertă, stare de ceva. Deci, într-o fel sau în altul, dacă Iohannis ne trimite pe noi în referendum, înseamnă că ei știu că nu va fi război în România. Logic. Și sau se contrazic și prost. Și că nu va mai fi pandemie, pentru că nu mă poți duce pe mine la referendum dacă tu știi că n-ai voie să-l organizezi pe vreme de război sau în altă parte. Atunci dă-mi voie să spun. Și vor să schimbe Constituția. Asta e dorința lor. Ca OMS-ul să fie deasupra noastră. Ca Forumul Economic Mondial să fie deasupra noastră. Din ce am citit eu, problema principală pe care vor să o clarifice e dacă suntem republică prezidențială sau parlamentară. Că e neclar. Da, asta ne aruncă în ochi, tati. O să vină cu problema cu un pachet întreg. Și atunci bagă, nu e așa că trebuie să mai lăsăm, nu știu mai ce, să zicem că facem republică. Nu e așa că nu vreți monarhie. Nu e așa că ne-ar trebui mai multă autonomie. Asta e pentru unguri ca să fie să voteze și ei. Nu așa că ar trebui să mai fie și organisme care să gândească în locul nostru și să dea lege în locul nostru.
Băi, fraților, dacă tu îmi comanzi mie și mă obligi pe mine să mă cu o sumă, cu o anumită sumă, să mă încalești cu o anumită sumă, să iau un împrumut, să iau vaccinuri, să fac o grămadă de chestii, să-mi cedez teritoriul, să-mi cedez armamentul, să-mi cedez tot ce am, să n-am armată, să depinde toată lumea. Dați-mi voie să vă spun că e sfârșitul lumii, din punctul ăsta de vedere. Adică e mai mare sfârșitul lumii decât tot ce se poate întâmpla. Și la vremea potrivită o să vă spunem, dacă trebuie, când o să mergeți la vot, să amendați, să vă spunem noi da sau nu, cităm și vă întrebați-ne. Ne citim, până atunci vedem, stăm cu ochii în patru. Îmi pare rău că nu exista de avalma la referendum pentru familie, când o grămadă de pucăiți au fost prostiți de că e Dragnea, că îl votează pe Dragnea dacă merg la referendum. Bă, fraților, mă, ce v-o prostit ăștia toți și au stat acasă, mă. Și o săraci ortodox s-au dus câțiva, dar dacă se duceau și pe pucăiți o prostiți mai tare, că și ușor de pucăiți. Plin a fost ortodox și am fost la secția de votare ca polițist, la sat. Câte tupie, mă întorc la Iohannis, câte tupieism poți să fii ca președinte al României și să spui treaba asta, că inflația din România e datorită lui Putin. Deci cât, bă, după ce ați dus țara asta la râpă, după ce v-ați bătut joc de pensionari, după ce ne-ați cumpărat vaccinuri, după ce ați luat împrumuturi, după ce ați făcut săl de sport în localități nelocuite, mă. După... Mai calm, nu? Am înțeles și eu mesajul. Deci, care nu-ți pasă nimic de România. Pentru că n-ai avut copii, domnul Iohannis. Pentru că nu te interesează de viitorul celor care avem copii și nepoți. Un neamț care a distrus toată moștenirea celorlalți neamț. Asta ai făcut. Asta ai făcut. Pur și simplu ai băgat în umbră toți hohenzolele din lumea aceasta. Asta ai făcut. Îmi pare foarte rău. Trebuie să mă rog pentru tine. O să mă rog pentru pocăința ta. Dar ai distrus România. Și o să distrugeți România cu PSD-ul și cu PNL-ul și cu UDMR-ul împreună, pentru că v-ați hotărât să faceți treaba asta. Și o să ne băgați și o să fim o pincare acestei, dacă nu cumva, nenorociță de la Balenciaga, care au distrus moștenirea lui Balenciaga, cel mai mare creator de modă din lume. Cel mai scump creator de modă din lume, care a făcut cel mai... Duceți-vă și băgați Balenciaga 1960-1970 acolo, 1980, să vedeți ce au făcut și să vedeți ce fac acum, ce Adidas fac, ce Balenciaga, ce Rocky, ce pătune noroce. Bun, dacă nu o să ajungem din nou la opiniile astea. România, trezește-te! Nimeni nu face nimic și am fărăcit. Revin, noi români din 10 sunt relaxați, resemnați. A mai rămas un român din 10. Să relaxez, pardon, resemnez. Ar fi și păcat, nu? Treziți-mă.